Prima stradă în care au început lucrările în cadrul masterplanului de apă și canal este strada Harghita din cartierul Craiovean-Făcăi. Primarul Craiovei susține că într-o lună și jumătate întregul cartier va fi racordat la canalizare. Vom avea deja prima stradă finalizată. În termen de o lună și jumătate, tot cartierul va fi branșat la rețeaua de canalizare menajeră. Așa cum arată cel puțin lucrările și cum s-a mișcat firma astăzi, dacă se mișcă în același ritm, suntem foarte optimiști că nu trebuie să așteptăm 3 ani de zile până când se termină canalizarea în tot orașul Craiova, ci la ritmul acesta, după cum am calculat astăzi, ar fi un an și câteva luni de zile. Prin intermediul masterplanului de apă și apă uzată al Doljului, cartierele Rovine 2, Izvorul Rece, Brestei, Mofleni, Catargiu și Făcăi vor avea canalizare. Următorul cartier în care vor intra pentru canalizare este Izvorul Rece. De asemenea, vreau să vă spun că începem și asfaltarea străzilor acolo unde sunt utilitățile trase. În acest cartier, cea mai avansată stradă în proiectare este Tisa și urmează ca în 2 luni de zile, când ies cei de la canalizare, să se intre deja la asfaltare. Pe acest contract pe care executăm acum lucrările, sunt peste 100 de străzi de extindere de rețea de canalizare, peste 15 străzi pe reabilitare, de unde sunt conducte, dar sunt conducte vechi, conducte subdimensionate și le vom înlocui. Proiectul are o valoare de 1,5 miliarde de euro, bani europeni, fiind cel mai mare contract de acest gen din Europa.